Mulți oameni cred că succesul este o chestiune de talent, de noroc, de a avea conexiunile potrivite sau de a te naște în familia potrivită, dar asta este complet greșit. Eu am văzut oameni fără talent extraordinar devenind lideri. Am văzut oameni fără bani inițial construind imperii. Am văzut persoane de origini umile ajungând în locuri care păreau imposibile. Și știți care era singurul lucru pe care îl aveau în comun? Un singur lucru: disciplina. Capacitatea de a face ceea ce trebuie făcut, nu ceea ce vrei să faci. Succesul nu este complicat, este simplu. Și această simplitate sperie mulți oameni pentru că nu există truc, nu există scurtătură, există doar disciplină, există doar muncă consecventă, zi după zi, săptămână după săptămână, an după an. Dacă nu te obligi să fii disciplinat, haosul va decide pentru tine. Lenea va decide pentru tine. Impulsurile tale vor decide pentru tine. Și această dezordine nu doar că îți consumă energia, dar îți și devorează visele. Fiecare zi în care trăiești fără disciplină este o zi pe care o pierzi fără să-ți dai seama. Nu ai nevoie de mai multă motivație, ai nevoie de mai multă structură, nu ai nevoie de mai multă emoție, ai nevoie de mai mult angajament. Când te disciplinezi, nu doar că îți îndeplinești sarcinile, îți conduci viața. Pentru că succesul nu este o lovitură de noroc, este rezultatul acumulat al zilelor trăite cu intenție. Și dacă decizi astăzi să te angajezi în disciplină, calea ta se va schimba, mintea ta se va liniști, scopul tău se va alinia și totul va începe să răspundă. Pentru că atunci când te disciplinezi pe dinăuntru, lumea nu te mai împinge și începe să te recunoască. Energia ta se înmulțește, încrederea ta crește, viitorul tău se construiește. Disciplina nu este un lux, este o urgență, este linia care separă omul care avansează de cel care se consumă în distracții. Majoritatea trăiesc fără disciplină reală, se trezesc fără direcție, lucrează fără structură, își petrec ziua reacționând la ceea ce apare și la final nu știu în ce și-a dus timpul, trăiesc obosiți, confuzi, copleșiți și încă cred că au nevoie de mai mult timp. Dar nu timp le lipsește disciplina. Pentru că fără disciplină, energia ta se dispersează, mintea ta devine slabă, obiectivele tale se evaporă și devii sclavul propriilor tale obiceiuri destructive. Permite-mi să te întreb ceva. De câte ori ai început ceva și nu l-ai terminat? Câte obiective ți-ai stabilit și nu le-ai îndeplinit? Câte promisiuni ți-ai făcut și le-ai încălcat? Aceasta nu este slăbiciune, este lipsă de disciplină. Și vestea bună este că disciplina poate fi învățată. Disciplina începe cu o decizie. Nu este o încercare, nu este un am să încerc să fiu disciplinat mâine. Este o decizie fermă, definitivă, care nu poate fi negociată. Este să te uiți în oglindă și să spui: eu sunt o persoană disciplinată. Acesta sunt eu, nu ceea ce încerc să fiu, ci cine sunt de astăzi încolo. Când iei această decizie, ceva se schimbă în interiorul tău. Îți dai permisiunea să-ți ceri mai mult, îți dai permisiunea să spui nu la ceea ce nu-ți folosește, îți dai permisiunea să fii diferit. Pentru că aceasta este adevărul pe care nimeni nu vrea să-l audă. Schimbarea nu vine pentru că meriți să te schimbi. Schimbarea vine pentru că decizi că așa va fi și apoi faci treaba. Permiteți-mi să fiu sincer cu voi. Majoritatea oamenilor nu iau niciodată această decizie. Majoritatea trăiesc așteptând momentul perfect, așteptând ca circumstanțele să se îmbunătățească, așteptând ca cineva să-i învețe, așteptând ca viața să le dea un impuls, așteptând ca familia să-i sprijine, așteptând ca prietenii să înțeleagă. Așteaptă. Și astfel trec anii, deceniile, vieți întregi așteptând acel moment care nu vine niciodată. În timp ce așteaptă, alții avansează. În timp ce așteaptă, alții construiesc. În timp ce așteaptă, alții trăiesc viața pe care ei o doar visează. Disciplina începe atunci când încetezi să aștepți, când înțelegi că nimeni nu vine să te salveze, că nimeni nu îți va da formă vieții tale. Tu ești responsabilul. Și această responsabilitate este cel mai eliberator lucru care există, pentru că înseamnă că ai toată puterea, totul este în mâinile tale. Disciplina începe cu controlul asupra acțiunilor tale zilnice, pentru că aici se află adevărul brutal. Suntem rezultatul a ceea ce facem repetat. Nu suntem gândurile noastre ocazionale, nu suntem momentele noastre de motivație, nu suntem ceea ce dorim să fim într-un anumit punct al viitorului. Suntem exact ceea ce facem în fiecare zi, în acest moment, aici și acum. Dacă în fiecare zi te trezești de vreme, lucrezi la obiectivele tale, studiezi, îți exerciți corpul și investești în tine. După un an ești o persoană transformată. Corpul tău este diferit, mintea ta este mai puternică, încrederea ta este de neclintit, succesul tău este vizibil.
Dar dacă în fiecare zi dormi până târziu, procrastinezi, mâncăm prost, nu faci nimic pentru a crește și te distragi constant, după un an ești exact la fel. Mai rău, ești mai în urmă, pentru că ai pierdut timp, ai pierdut oportunități, ai pierdut posibilitatea de a fi cine ai fi putut fi. Obiceiurile sunt structura vieții tale, iar disciplina este ceea ce construiește acele obiceiuri. O viață cu obiceiuri bune este o viață cu succes garantat. Aceasta nu este o promisiune goală, este o lege, este ca gravitația. Funcționează consecvent, fără excepții. Poți avea încredere în ea, poți depinde de ea. Cei mai buni bărbați pe care îi cunosc, cei mai de succes, cei mai împliniți, toți au un lucru în comun, au obiceiuri excepționale. Nu sunt excepționali pentru că s-au născut așa. Sunt excepționali pentru că au ales să construiască obiceiuri care îi fac excepționali, iar apoi, în fiecare zi, în fiecare săptămână, în fiecare lună, în fiecare an, respectă acele obiceiuri. Le protejează, nu negociază cu ele. Obiceiurile funcționează pentru că creierul tău este leneș. Creierul tău vrea să conserve energie, creierul tău vrea ceea ce este ușor. Când repeți ceva suficient de des, devine automat. Nu trebuie să te gândești să o faci. Creierul tău știe deja. Este deja programat. Este o mașinărie automată. Acum, imaginează-ți dacă aplici în mod deliberat acest lucru disciplinei tale. Imaginează-ți că construiești obiceiuri de excelență, obiceiuri de a te trezi de vreme, obiceiuri de a lucra concentrat, obiceiuri de exercițiu fizic, obiceiuri de studiu, obiceiuri de lectură, obiceiuri de reflexie. După 30 de zile, aceste obiceiuri încep să se automatizeze. După 60 de zile se simt normale. După 90 de zile fac parte din identitatea ta. Nu mai ești cineva care încearcă să fie disciplinat. Ești o persoană disciplinată. Identitatea ta se schimbă, iar când identitatea ta se schimbă, viața ta se schimbă într-un mod radical, ireversibil și permanent. Și aici vine lucrul important. Primele 30 de zile sunt cele mai grele. Primele 30 de zile sunt acolo unde totul se definește. În acele prime 30 de zile, te vei lupta cu tine însuți. Corpul tău va vrea să revină la vechile obiceiuri, mintea ta îți va da scuze perfecte, corpul tău te va ispiti cu confortul. Vor fi zile în care nu vei vrea să faci ceea ce ai promis. Vor fi nopți în care ai prefera să dormi în loc să studiezi. Vor fi momente în care disciplina se va simți ca o pedeapsă. Și tocmai aici apare disciplina adevărată. Este acolo unde spui: nu-mi pasă cum mă simt. Nu-mi pasă dacă am chef, nu-mi pasă dacă plouă, dacă sunt obosit, dacă mă doare, dacă am scuze. Am luat o decizie și o voi respecta, pentru că cuvântul meu față de mine însumi este sfânt, pentru că mă respect mai mult decât pe impulsurile mele, pentru că construiesc ceva mai mare decât confortul meu de azi. Acele prime 30 de zile sunt un test. Nu este un test de talent, nu este un test de inteligență. Este un test de caracter. Este un test pentru a vedea dacă vrei cu adevărat ceea ce spui că vrei. Este un test pentru a vedea dacă ești serios sau doar vorbești. Majoritatea pică acest test. Majoritatea abandonează în a doua săptămână. Majoritatea revin la vechile obiceiuri când realitatea îi lovește. Dar cei care persistă, cei care trec acest test, aceia se transformă, aceia devin persoane disciplinate și odată ce reușești, nu mai ești niciodată cine ai fost, pentru că acum știi că poți. Acum ai încredere în tine. Acum ai dovadă reală a capacității tale. Permiteți-mi să vă spun ceva fundamental. Disciplina nu este opusul libertății, disciplina este baza libertății adevărate. Majoritatea cred că a fi liber înseamnă a face exact ceea ce vrei în fiecare moment, fără restricții, fără limite, fără responsabilități. Dar aceasta este o iluzie. Este o minte pe care ți-o spune mintea pentru a te ține prins, pentru că cel care face ceea ce vrea în fiecare moment este sclavul impulsurilor sale, este prizonierul emoțiilor sale, este marioneta circumstanțelor sale. Acela nu este liber, acela este captiv. Cel care este cu adevărat liber este cel care poate face ceea ce trebuie să facă, chiar și atunci când nu vrea să o facă. Acela este bărbatul liber. Aceea este femeia liberă. Disciplina este ceea ce te eliberează. Pentru că atunci când îți stăpânești corpul, mintea, emoțiile și timpul, atunci ești liber să creezi, liber să visezi, liber să construiești, liber să fii cine vrei cu adevărat să fii. Fără ca nimic sau nimeni să te controleze, fără ca nimic sau nimeni să te limiteze. Gândiți-vă la un muzician. Un muzician adevărat nu este liber pentru că nu are reguli. El este liber pentru că și-a stăpânit complet instrumentul prin ani de disciplină. A practicat scale de mii de ori, a făcut exerciții care păreau monotone, a suferit bătăi la degete, a stat în întuneric în timp ce alții se distrau. Și pentru ce?
pentru a putea cânta o simfonie care emoționează mii, pentru a-și exprima sufletul prin muzică, pentru a crea frumusețe. Disciplina a fost ceea ce l-a eliberat să fie extraordinar. Gândiți-vă la un sportiv. Un atlet adevărat nu este liber pentru că nu are restricții, el este liber pentru că a antrenat mai mult decât oricine altcineva. A alergat când era obosit, și-a disciplinat corpul când mintea lui voia să se odihnească, a investit ani de efort. Și pentru ce? Pentru a putea concura la cel mai înalt nivel, pentru a putea atinge gloria, pentru a putea realiza lucruri pe care alții le doar visează. Disciplina a fost ceea ce l-a eliberat să fie campion. Acum, vreau să înțelegi acest lucru aplicat vieții tale. Dacă vrei libertate financiară, ai nevoie de disciplină financiară. Dacă vrei un corp sănătos, ai nevoie de disciplină corporală. Dacă vrei o carieră de succes, ai nevoie de disciplină profesională. Dacă vrei relații semnificative, ai nevoie de disciplină emoțională. Disciplina nu este dușmanul tău. Disciplina este aliatul tău. Este ceea ce îți permite să obții ceea ce vrei cu adevărat. Este ceea ce te diferențiază de majoritate. Aici vine ceva important pe care mulți oameni nu vor să-l audă. Disciplina cere să spui nu. Nu este un cuvânt popular. Nu este un cuvânt pe care oamenii să-l vrea să audă, dar este unul dintre cele mai puternice care există. Majoritatea oamenilor trăiesc spunând da la orice, da la fiecare invitație, da la fiecare distragere, da la fiecare oportunitate care vine deghizată în urgență, da la a mulțumi pe alții, da la a face ceea ce alții așteaptă. Și își termină viața fără să fi obținut nimic din ceea ce voiau cu adevărat să realizeze. Viața lor a fost trăită pentru alții, nu pentru ei înșiși. Disciplina te învață să spui nu. Nu mediocrității. Nu persoanelor care îți drenează energia. Nu obiceiurilor care nu ți sunt de folos. Nu distragerilor care te îndepărtează de ținta ta. Nu urgentului care nu este important. Nu confortului care nu te construiește. Când înveți să spui nu cu adevărat, când acel nu vine din adâncul ființei tale, viața ta se schimbă dramatic. Pentru că fiecare nu la ceea ce nu contează este un da la ceea ce contează cu adevărat. Fiecare respingere a mediocru este o acceptare a extraordinarului. Fiecare decizie de nu este o investiție în ceea ce vrei cu adevărat și aici se află adevărul incomod. Majoritatea nu pot spune nu. Nu propriilor impulsuri, nu propriilor tentații, nu persoanelor negative, nu obiceiurilor destructive. De aceea sunt prinși, de aceea nu avansează, de aceea trăiesc vieți mediocre. Disciplina începe în ziua în care înveți să spui nu. Aceea este ziua în care preiei controlul real al vieții tale. Disciplina cere și claritate. Claritate totală asupra a ceea ce vrei să obții. Nu visuri vagi, nu aspirații neclare, nu dorințe care se schimbă în fiecare săptămână, ci obiective specifice, măsurabile, realizabile, cu termen. Este imposibil să construiești disciplină pentru ceva care nu este clar definit. Este ca și cum ai cere unui capitan să navigheze fără destinație, nu va ști niciodată în ce direcție să vâslească, va naviga fără scop, va naviga în cerc. Și după ani de navigat, își va da seama că nu a ajuns nicăieri. Dar ce s-ar întâmpla dacă capitanul ar avea o hartă exactă? Dacă ar ști exact unde trebuie să ajungă, dacă ar cunoaște traseul. Atunci, fiecare zi de călătorie ar avea sens, fiecare act de muncă ar avea un scop, fiecare decizie ar putea fi evaluată în funcție de întrebarea: mă apropie aceasta de destinația mea sau mă îndepărtează de ea? Disciplina devine apoi naturală pentru că nu este o ascultare oarbă. Este ascultare conștientă față de un obiectiv pe care îl iubești cu adevărat. Este a face ceea ce trebuie să faci pentru că știi exact unde te duce asta. Și asta este puternic. Așa că permiteți-mi să vă întreb: aveți claritate cu privire la obiectivele voastre? Știți exact ce doriți să realizați? Aveți o dată limită? Aveți un plan? Pentru că dacă răspunsul este nu, atunci aceasta este prima voastră sarcină, primul vostru act de disciplină. Nu înseamnă să faceți mai mult, înseamnă să știți ce faceți. Înseamnă să aveți o direcție. Fără direcție, toată disciplina din lume nu vă va duce nicăieri. Permiteți-mi să vă vorbesc acum despre momentele dificile, pentru că dacă practicați disciplina, vor exista momente în care totul va fi dificil. Vor exista momente în care veți eșua, momente în care vă veți întoarce la vechile obiceiuri, momente în care vă veți îndoi de voi înșivă, momente în care universul va părea să conspire împotriva voastră, momente în care tot ce ați făcut va părea să nu conteze. În acele momente, majoritatea abandonează. Majoritatea spune: știam că nu pot, știam că nu este pentru mine, știam că asta nu va funcționa, și renunță.
Dar, iată secretul care separă câștigătorii de pierzători. Câștigătorii nu renunță după ce eșuează. Ei pur și simplu încep din nou. Înțelegeți bine, eșecul nu este opusul succesului. Eșecul face parte din drumul către succes. Fiecare eșec este informație, este un profesor, este o lecție. Ceea ce nu poți face este să folosești un eșec ca scuză pentru a renunța la disciplina ta. Asta face majoritatea. Încep, eșuează odată și spun, știam că nu pot. Dar nu, asta nu este adevărat. Pur și simplu nu ai stăpânit încă lucrul respectiv. Pur și simplu nu ai primit încă lecția. Am văzut antreprenori care au eșuat de 100 de ori înainte de a triumfa. De 100 de ori. 100 de eșecuri. 100 de momente în care ar fi putut abandona. Dar ceea ce îi diferențiază de oamenii care renunță este că, după cele 99 de eșecuri, ei nu s-au lăsat păgubași. Au încercat a 100 de oară și acea a 100 de încercare a schimbat totul. Asta este disciplina. Asta este ceea ce construiește imperii. Asta este ceea ce creează legende. Nu este talent, nu este noroc. Este capacitatea de a te ridica după ce ai căzut. Viața te va lovi, viața te va doborî, viața te va pune în cel mai rău moment al tău și te va întreba, chiar vrei asta? Acela este momentul care definește viața ta. Acela este momentul în care se determină dacă ești serios sau doar vorbești. Este în acea întuneric că caracterul tău adevărat strălucește. Și dacă ai disciplină, dacă ai construit o bază solidă de obiceiuri, atunci ai puterea de a te ridica, nu pentru că este ușor, ci pentru că nu ai opțiune, pentru că scopul tău este mai important decât durerea ta. Acum, vreau să înțelegi ceva profund de important. Disciplina creează încredere. O persoană disciplinată este o persoană încrezătoare. De ce? Pentru că ea și-a stabilit un istoric de îndeplinire, a promis lucruri și le-a respectat, și-a stabilit obiective și le-a atins, a spus că va face ceva și a făcut-o. Această persoană se poate privi în oglindă cu capul sus, se poate recunoaște pe sine ca pe cineva demn de încredere, poate avea încredere în ea însăși. Și aceasta este cea mai importantă încredere care există. Acea încredere se reflectă în modul în care merge, se reflectă în modul în care vorbește, se reflectă în modul în care interacționează cu lumea. Oamenii pot simți acea încredere. Nu este aroganță, nu este prepotență, este încrederea tăcută a cuiva care știe ce poate realiza pentru că a realizat deja, și încrederea este magnetică. Atrage oportunități, atrage oamenii potriviți, atrage succesul. Pentru că oamenii preferă să lucreze cu cineva de încredere, preferă să investească în cineva care știe că poate face ceea ce promite. Și acea încredere nu vine de nicăieri, nu este un sentiment magic, este rezultatul direct al disciplinei. Este rezultatul a luni și ani de a face ceea ce ai promis. Este recolta de a fi semănat disciplină în mod constant. Disciplina creează și impuls. La început este lentă, faci acțiunea și aproape că nu există rezultate, este frustrant. Muncești din greu și nimic nu pare să se schimbe, studiezi și nu simți că înveți mai mult, economisești și banii încă nu sunt suficienți. Este lent, este plictisitor, este descurajant. Dar, dacă persiști, dacă ești disciplinat, dacă nu abandonezi în acea fază inițială, ajungi într-un punct în care impulsul începe. Deodată, rezultatele vin mai repede. Deodată, lucrurile se conectează. Deodată, succesul care părea îndepărtat se simte aproape. Este pentru că toată acea disciplină anterioară, toată acea semănătură, începe acum să germineze. Este la plantarea unei semințe. Timp de luni, sub pământ, nu vezi nimic. Lucrezi, uzi, ai grijă, dar nu vezi rezultate. Și apoi, dintr-o dată, încolțește și crește și înflorește și produce roade. Disciplina este același lucru. Primii luni sunt semănătura. Primii ani sunt creșterea invizibilă. Dar când începe impulsul, când totul începe să curgă, este aproape de neoprit. Este ca o avalanșă. Odată ce începe să coboare, nimic nu o poate opri. Există ceva pe care l-aș numi răbdarea care însoțește disciplina. Disciplina fără răbdare nu este disciplină, este disperare. Disperarea te face să abandonezi când nu vezi rezultate rapide. Disperarea te face să iei decizii impulsive. Răbdarea este ceea ce îți permite să mergi mai departe când nu vezi rezultate imediate. Răbdarea este ceea ce îți permite să-ți păstrezi credința în procesul tău când alții se îndoiesc. Răbdarea este ceea ce te ține în joc în timp ce alții se lasă bătuți. Am văzut antreprenori care au pierdut totul și au început din nou de la zero, nu o singură dată, ci de mai multe ori. Am văzut sportivi care s-au accidentat și au făcut munca grea de recuperare, pierzând ani în proces.
Am văzut părinți care lucrau în slujbe grele pe timpul zilei și studiau noaptea, ani după ani, construind un viitor mai bun. Ceea ce aveau cu toții în comun era că nu renunțau când devenea dificil, cu. Înțelegeau profund că durerea schimbării este mai mică decât durerea de a rămâne la fel, că efortul de azi este o investiție în viitor. Răbdarea nu este pasivitate, răbdarea nu este resemnare. Răbdarea este capacitatea de a lucra constant spre ceva important, fără nevoia de gratificare imediată. Este să poți aștepta ani dacă este necesar. Este să poți semăna astăzi, având încredere că vei recolta mâine, chiar dacă nu știi exact când va fi mâine. Asta cere o credință enormă. Acea credință vine din disciplină, vine din a fi văzut înainte că atunci când faci ceea ce este corect, vei obține în cele din urmă rezultate. Permiteți-mi să vă reamintesc acest lucru. Disciplina nu este singurătate, dar este individuală. Este o muncă pe care o faci tu singur. Nu există un antrenor care să poată face exercițiile pentru tine. Nu există un profesor care să poată învăța pentru tine. Nu există cineva care să ți poată face treaba. Este responsabilitatea ta, este viața ta. Dar asta nu înseamnă că trebuie să o faci complet singur. Înconjoară-te de oameni disciplinați, caută mentori, alătură-te comunităților de oameni care îți împărtășesc viziunea, pentru că disciplina este contagioasă. Când ești în preajma oamenilor disciplinați, este mai ușor să fii disciplinat. Mediul transmite așteptări tăcute, te provoacă, te cere, te face să vrei să fii la înălțime. Când îi vezi pe alții făcând treaba, găsești curaj să-ți faci și tu a ta. Când îi vezi pe alții trezindu-se de vreme, îți este mai ușor să te trezești de vreme. Când îi vezi pe alții respingând ispita, ai mai multă putere să o respingi și tu. Asta este puternic. Dar nu. Ți pierde timpul așteptând ca alții să te motiveze. Motivația ta trebuie să vină din interior. Disciplina ta trebuie să fie a ta. Nu pentru că alții o cer, ci pentru că tu o ceri. Pentru că tu ești cea mai importantă persoană din viața ta. Și dacă nu te respecti pe tine însuți, nimeni altcineva nu te va respecta. Mediul tău te modelează profund. Mediul tău este critic, este la fel de important ca disciplina ta. Dacă trăiești într-un mediu dezordonat, dacă ești înconjurat de oameni negativi, dacă casa ta este un haos, dacă biroul tău este o dezordine, este foarte greu să fii disciplinat. Pentru că mediul tău trimite mesaje constant creierului tău. Un mediu dezordonat spune nu contează. Un mediu murdar spune nu meriți mai bine. Un mediu negativ spune nu este posibil. Pe de altă parte, dacă mediul tău este ordonat, dacă ești înconjurat de oameni pozitivi, dacă spațiul tău este organizat, dacă biroul tău este un loc de concentrare, atunci este mult mai ușor să fii disciplinat. Mediul tău trimite mesaje diferite. Un mediu ordonat spune, sunt o persoană disciplinată. Un mediu curat spune, respect mediul meu și pe mine însumi. Un mediu pozitiv spune, este posibil să realizezi lucruri mari. Așa că o parte a disciplinei tale trebuie să fie crearea unui mediu care să-ți sprijine obiectivele, nu trebuie să fie perfect, trebuie să fie funcțional, trebuie să-ți sprijine viziunea, trebuie să fie o reflectare a ceea ce vrei să creezi. Pentru că, când mediul tău este aliniat cu disciplina ta, totul curge cu mai multă ușurință. Disciplina include și îngrijirea ta. Unii oameni cred că disciplina înseamnă să-ți ignori corpul, să-ți ignori sănătatea mentală, să-ți ignori bunăstarea, să trăiești ca un robot fără sentimente. Ei cred că disciplina este suferință, că este negarea oricărui plăceri. Dar este exact opusul. Disciplina include somn suficient, include mâncare nutritivă, include exercițiu fizic, include pauze, include distracție, include relații semnificative. Pentru ca să poți fi disciplinat în mod constant, mai întâi trebuie să fii în condiții să fii așa. Nu poți construi o casă pe o fundație slabă. Dacă corpul tău este slab, disciplina ta va fi slabă. Dacă mintea ta este epuizată, disciplina ta se va prăbuși. Dacă emoțiile tale sunt sfâșiate, disciplina ta se va destrăma. Așa că a avea grijă de tine este parte integrală a faptului de a fi disciplinat. Este a investi în capacitatea ta de a fi disciplinat. Este cel mai inteligent lucru pe care îl poți face. Vreau să înțelegi ceva absolut critic. Disciplina este iubire. Disciplina este să-ți iubești viitorul suficient încât să-ți sacrifici prezentul. Este să-ți iubești obiectivele suficient încât să spui nu tentațiilor. Este să-i iubești pe oamenii din viața ta suficient încât să devii cea mai bună versiune a ta. Este să-ți iubești potențialul suficient încât să faci treaba astăzi. Disciplina este iubire pentru tine însuți, este iubire pentru ceea ce vrei să creezi.
Și când înțelegi asta, totul se schimbă. Nu mai este o datorie, nu mai este o obligație, nu mai este ceva ce faci pentru că cineva ți-o cere. Este o expresie a iubirii de sine. Este o modalitate de a-ți onora viața. Asta schimbă energia complet. Când faci ceva din obligație, doare. Când faci ceva prin disciplină înțeleasă ca iubire, hrănește sufletul tău. Când te trezești de vreme pentru că te iubești pe tine și vrei să investești în tine, este diferit. Când studiezi pentru că iubești creșterea ta, este diferit. Când te disciplinezi pentru că iubești viitorul tău, este diferit. Permiteți-mi să vă întreb ceva direct. Care este cea mai indisciplinată zonă a vieții tale astăzi? Corpul tău, finanțele tale, cariera ta, relațiile tale, mintea ta? Gândește-te profund, pentru că a numi adevărul este primul pas spre a-l schimba. Nu poți schimba ceea ce nu recunoști. Disciplina nu este o destinație. Este un proces. Este o călătorie care începe cu o decizie și se susține prin repetiție. Disciplina este ceva ce practici în fiecare zi. Nu este ceva ce realizezi odată. Nu este ceva care se termină. Este un angajament pe viață. Este să alegi în fiecare dimineață să devii o persoană disciplinată. Este să alegi în fiecare zi să faci ceea ce este corect, chiar dacă este greu. Este să alegi constant să înaintezi în loc să te retragi. Acum, iată cea mai importantă adevăr pe care vreau să vi-l împărtășesc. Viața nu datorează nimănui nimic. Succesul nu este un drept garantat. Lumea nu va avea grijă de tine. Nimeni nu vine să te salveze. Singurul lucru pe care îl ai, singurul lucru pe care îl vei avea întotdeauna, este capacitatea ta de a alege. Capacitatea ta de a alege să te trezești în fiecare dimineață. Capacitatea ta de a alege să faci lucrurile grele. Capacitatea ta de a alege să devii cineva disciplinat. Acea capacitate de a alege este adevărata ta putere. Nu este banii tăi, nu este poziția ta, nu este educația ta. Este capacitatea ta de a alege, pentru că cu acea capacitate poți crea orice altceva. Poți crea bani, poți crea poziție, poți crea educație. Dar dacă nu ai acea capacitate de a alege, dacă nu o folosești, dacă o dai altora, atunci îți pierzi toată puterea. Majoritatea oamenilor își dau puterea. Își dau capacitatea de a alege părinților, partenerului, șefilor, societății, circumstanțelor. Și apoi se întreabă de ce nu avansează. Dar adevărul este că nu au încercat niciodată. Nu și-au asumat niciodată responsabilitatea pentru propria viață. Majoritatea va aștepta. Va aștepta ca ceva să se schimbe. Va aștepta ca circumstanțele să se îmbunătățească. Va aștepta ca cineva să le dea o șansă. Va aștepta ca momentul să fie perfect. Dar momentul nu va fi niciodată perfect. Circumstanțele nu vor fi niciodată ideale. Schimbarea începe când încetezi să aștepți și începi să faci. Asta este ceea ce separă visătorii de realizatori. Realizatorii acționează și acționează astăzi. Știu că ceea ce spun este greu de auzit. Știu că disciplina intimidează pe mulți. Știu că ideea de a ți schimba întreaga viață este înfricoșătoare. Știu că este mai ușor să rămâi așa cum ești. Este mai ușor să nu te trezești de vreme. Este mai ușor să nu te exersezi. Este mai ușor să nu studiezi. Este mai ușor să nu lucrezi la visele tale. Este mai ușor să mănânci ce vrei. Este mai ușor să cheltui ce ai. Este mai ușor să rămâi acolo unde ești, unde totul este cunoscut, unde poți prezice ce se va întâmpla. Dar uitați-vă în jur, uitați-vă la oamenii care au ales calea ușoară. Ce s-a întâmplat cu ei? Majoritatea este nerealizată, majoritatea este nemulțumită. Majoritatea se întreabă ce-ar fi fost dacă. Majoritatea trăiește cu regrete. Nu vreau asta pentru voi. Nu vreau să ajungeți la 60 de ani și să vă dați seama că nu ați încercat niciodată, nu v-ați cerut niciodată, nu ați îndrăznit niciodată să fiți disciplinați, că v-ați irosit viața în confort și distrageri. Nu vreau asta. Voi meritați mai mult. Voi meritați să trăiți o viață de excelență. Voi meritați să experimentați puterea de a fi disciplinați. Voi meritați să simțiți bucuria de a vă atinge obiectivele. Voi meritați să cunoașteți încrederea cuiva care se respectă pe sine însuși. Voi meritați să cunoașteți libertatea care vine din a fi stăpânii propriei vieți. Și toate acestea sunt la îndemâna voastră. Sunt la o decizie distanță. Sunt la un angajament distanță. Sunt la 30 de zile de disciplină distanță. Așa că, când plecați de aici astăzi, vă rog să faceți un singur lucru, luați o decizie. O decizie adevărată, care nu poate fi negociată, de care nu vă veți căi. O decizie că, începând de astăzi, veți fi disciplinați, nu mâine, nu luna viitoare, nu când vă veți simți pregătiți. Astăzi, în acest moment. Pentru că acest moment este tot ce aveți. Acest moment este unde se creează viitorul. Acest moment este unde se definește cine sunteți cu adevărat.
Treziviți-vă mâine devreme, cu o oră mai devreme decât de obicei. Înfruntați rezistența, înfruntați oboseala, înfruntați vocea care vă spune să rămâneți în pat. Faceți ce știți că trebuie să faceți, chiar dacă nu aveți chef. Nu căutați motivație, nu așteptați să vă simțiți pregătiți, doar faceți. Faceți asta odată, faceți asta de 2 ori, faceți asta de 30 de ori și veți descoperi cine deveniți cu adevărat. Veți descoperi puterea pe care o purtați în interior. Veți descoperi că nu erați limitați, că nu erați slabi, că aveți nevoie doar de disciplină. Disciplina este simplă, dar nu este ușoară. Simplu înseamnă că nu ai nevoie de un sistem complicat, nu ai nevoie de un plan în 100 de pași, nu ai nevoie de soluția perfectă. Ai nevoie să faci lucrurile de bază, în mod constant. Trebuie să te trezești, trebuie să muncești, trebuie să studiezi, trebuie să te miști, trebuie să crești. Dar nu este ușoară pentru că nimeni nu vrea să facă lucrurile de bază.